Ok, spune-ne, Amalia, dacă ai găsit-o pe Carmen, dacă e cerut Am acceptul, găsit-o, Da? Mhm. da, da. Bun, cum o percep? În primul rând mă mănâncă ochii și sprâncenele foarte tare în jurul ei. Mhm. Am găsit-o ca într-un fel de subsol de bloc, ciment de jur împrejur. Mhm. Nu e nici întuneric, dar e așa o lumină difuză Mhm. înăuntru și în momentul când am ajuns în fața ei, mi-a făcut cu mâna ceva de genul vino încoace, și îmi spune: "Mulțumesc că ai venit mai repede decât mă așteptam, ia." Și zic: "Trebuie să-ți mai cer acceptul?" Și zice: "Îl ai deja." Mhm. Și mi-arată jos niște îmi spune, zice: "Uite de ce te-am chemat, am niște amintiri, dar din amintirile astea trebuie să fac un puzzle și nu mă pricep să fac puzzle-ul. Știu, am auzit că ești foarte pricepută în a completa puzzle-urile astea." Și m-am uitat la ea, și am rămas puțin cu gura căscată și zic: "Dar cine ți-a spus că mă pricep atât de bine eu să fac puzzle-uri?" La care ea se uită la mine și îmi spune: "Spiritul meu mi-a șoptit lucrul ăsta." Mhm. Și zic: Și de ce nu te-a ajutat el?" Zice: "Degeaba mă ajută el, că mai este și fizicul care trebuie să le înțeleagă și să participe la completarea acestui puzzle, iar tu ești un foarte bun comunicator între mine și fizic." Și zic: "Bine, hai să vedem." Și mi-arată prima imagine, o familie nomadă, Mhm. deșert, 2 copii, o chestie din asta improvizată, ca într-un fel de e mai degrabă un cactus ăsta, dar e puțin mai înalt, nu e palmier în niciun caz. Are ca un fel de copertină cu 2 bețe înfipte așa și pe nisip, uh, au ca niște fructe care le decojește și le mănâncă, dar par mai degrabă smochine. Mhm. În fine, la un moment dat, văd că începe, parcă așa ca un vârtej, să bată vântul. Mhm. În momentul ăla îi percep tatăl, sapă foarte mult în nisipul ăsta, ceva de genul ca să se acopere, dar furtuna, vine și e ca și când, uh, um, smulge ambii copii. Deci nisipul ăsta, furtuna asta și așa, smulge ambii copii. Uh, Ceea ce percep la ea e că încearcă să țină ochii deschiși ca să-și vadă părinții, să știe unde se întoarce. E destul de slabă, e destul de firavă, e destul de plăpândă, are în jur la 5 ani ea, iar celălalt, fratele ei, are în jur la 7 ani. Fratele ei e puțin mai grăsus puțin și pe el îl ia vântul ăsta, dar nu-l duce la foarte mare depărtare, dar oricum percep, furtuna asta, de nisip o percep destul de negricioasă, și durează destul de mult, chiar foarte mult durează, iar ea tot se luptă să țină ochii deschiși și înghite și nisip pentru că nu poate să respire bine și e, cum să spun, în momentul ăsta mi-a pus mâna pe mână și îmi e ca și când, ca să pot să înțeleg mai bine, îmi transmite amintirea senzației respective, care nu e prea ușor de, uh, e destul de traumatizantă, să spun așa. Cert e că o găsește moartă în nisip la câteva zile după părinții ei. Mhm. A doua amintire, ca într-un fel de junglă.
nu e chiar junglă, e o pădure din asta foarte deasă, dar destul de mare. În mijlocul pădurii ăștia, în spatele ei, cum ar veni, mai în vale, percep un lac foarte mare. A fost la pescuit. O văd că are într-un fel de plasă din asta improvizată, din nuiele, are pește, destul de mult pește. Dar în timp ce urcă pe acolo, sunt 4-5 adolescenți, 3 băieți și 2 fete, par a fi consăteni. Sunt îmbrăcați destul de murdar, destul de gros. Aș zice că e mai mult puțin de primăvară, cam vremea asta de acum, la cum îi percepe ei îmbrăcați, destul de murdari. Toți au de la 15 ani în sus. Ea este cea care mi-a apărut prima, ea are în jur de 16-17 ani. Certe că în timp ce merge, percep că ei atrage atenția niște flori foarte frumoase. Aș zice că seamănă cu orhideele, dar nu sunt orhidei. În momentul în care se ține de copac cum urcă printre copaci ăștia să urce, să treacă, să meargă către casă, se întinde să ia florile astea. În momentul în care se întinde și se întinde și se întinde, la un moment dat i-am perceput o usturime în sânul drept. După aceea, usturimea aceea e ca și când se mută și la sânul stâng. Când mă uit, o cobră a mușcat-o. Dar nu doar pe ea a mușcat-o, mai este un băiat mușcat de picior. Nu ajung acasă și îi percep pe amândoi, se sperie foarte mult, au spasme, ochii le amorțesc, ambii mor, contracție musculare, vomitat, carne necrozată, foarte multe, la amândoi le percep astea, cum le spune, hemoragii interne, le percep venele cum se contractă foarte intens în ei, le percep foarte multe vene la cap spărgându-se. E ca și când le afectează inclusiv mădula spinării, deci, cu alte cuvinte, nu mai pot să vorbească, dar trauma morții e cumplită la ambii. Deci de acolo au venit cu toate suferințele astea. Da. Așa. Alt puzzle, altă imagine mi-o arată undeva ca într-un drum de țară mergând către un târg. Are în spate foarte mult porumb, ca o târnă din asta prinsă de pus așa, ca un rucsac. Exact, dar foarte, foarte mult porumb. Ceea ce mi se pare foarte dubios la ea, este plină de viață, este foarte fericită, dar are o usturime în suflet, ca un gol în stomac, dar un gol emoțional în stomac. Ceea ce mi se pare și mai să spun așa, e că cum are ea pantalonii? Are ca un fel de salopetă, dar pantalonii sunt ca dintr-un material. Deci, parcă e un material tăiat așa și e materialul strâns pe un picior și strâns și pe celălalt picior. Ce e și mai interesant este că are ca un fel de opincuțe în picioare, dar din opincuțele alea, atât din față cât și din spate de la călcâie, pleacă 4, cum ar veni, cu ce să asemăn eu astea? Parcă ar fi coși din astea de porumb uscate, o sfoară din frunze de porumb uscate, de cean din ăla uscat. Da. Zic bine? Da, așa. Parcă ar fi legate între ele, așa,
sforile astea 4 și de la ăla și de la ăla și leagă materialul ăsta foarte strâns de picior, știi? În momentul când ajunge acasă, atât de strâns ca să-i țină pantalonii, să-i țină materialul la în formă de pantaloni pe ambele picioare, deci fâșiile alea, să ne înțelegem, o percep că se leagă undeva deasupra, în zona coccisului, aici, peste șolduri, la buric. Da. În momentul când ajunge acasă, percep că în momentul în care își desface chestiile astea, e ca și când ar avea piciorul în aceeași formă. Inclusiv spatele parcă o doare, știi? Adică mijlocul parcă o doare, pentru că este foarte strânsă, ținută cu chestiile astea și piciorul are forma aia, exact așa cum îi iese carnea, știi? Ca și când îi iese carnea așa. Sugrumat, da. Foarte zugrumat în foarte multe locuri. Asta e... îmi arată și acum, în momentul ăsta, că are dureri foarte mari de mijloc și simte presiune foarte multă pe picioare. Da. Adică îmi arată aici, în timp ce că are memoria activă la picioare și la mijloc. De fapt îmi spune spiritul ei că tot ce mi-arată aici în puzzle-urile astea, toate sunt memorii active. Exact. Toate sunt pline de durere, toate cu ele, da. De aceea asta are și probleme legate de aceste zone ale corpului, pentru că a venit cu ele proaspăt, n-a putut să uite, n-a putut să ierte, n-a putut să accepte acel trecut îngrozitor prin care ea a trecut. Iar ultima imagine care bine, ar mai fi multe, dar spiritul am văzut că a venit și a îndepărtat dintre ele și asta a patra spiritul mi-a pus-o în față și spiritul meu mi-a tradus că nu putem să lucrăm și așa, și astea 4 sunt foarte multe. Ea, ca parte subliminală, ar vrea să facem puzzle-ul din toate amintirile astea, dar spiritul meu spune că este foarte mult pentru ea să metabolizeze atâta vindecare. Corect. Iar a patra, în timp ce spiritul le-a îndepărtat, după ce le-am văzut pe astea 3, la un moment dat ea s-a uitat speriată la spiritul ei, iar spiritul i-a făcut cu mâna dreaptă ceva genul stai așa, s-a uitat prin imaginile care le-a dat la o parte și a mai luat una și mi-a pus-o lângă astea la alte. Și mi-arată aici o ceartă. E ca și când părinții ei se băteau foarte rău, ca și când amândoi părinții consumau alcool, dar erau un dezacord total, un haos în vorbire, un haos în comportament, aruncau cu fel de lucruri unul în celălalt. La un moment dat a fost atât de acută cearta între ei, încât i-am perceput, sunt acolo și bunici, încât i-am perceput tatăl că a venit ca un fel de toporișcă, dar nu e toporișcă, cum îi zice la asta? Asta pe semirotund, semilună, seceră. Mulțumesc. Seceră. A venit cu secera și a vrut să-i dea, să-i ia gâtul. Dar prima dată să-i dea în cap mamei ei și după aceea să-i ia gâtul și a prins-o pe ea. În momentul când a dat așa, a prins-o pe ea și e ca și când a scalpat-o. Bineînțeles că i-a provocat moartea, dar faptul că își vedea sângele, propriul sânge, și la fel a pus mâna pe mâna mea și la fel simt foarte fierbinte pe față. Deci pe fața mea simt ceva foarte, foarte fierbinte, ca și când ar fi apă, dar văzând la ea îmi dau seama că trăiesc aceeași chestie și de fapt ea simțea atunci prima dată fierbinte, umed, dar își vedea sângele, propriul sânge și și-a dat seama că de la sângele ăla nu poate scăpa, după care a început usturimea. Dar deja odată cu usturimea a început să vină și senzația aia
de leșin, de somn, de hemoragia prea puternică, e ca și când și usturimea, e ca și când pur și simplu știa că o să moară, știa că n-are cum să fie salvată. Da. Era prea mult sânge pe fața ei ca să creadă că e salvată, iar ea are undeva în jur de 25 de ani. Câtă suferință a îndurat. Așa se explică și problemele pe care le are acum în corpul fizic, logic. A venit cu ele, n-a putut să se detașeze de ele. Iată ce înseamnă să nu lăsăm trecutul acolo unde este el, să nu lăsăm evenimentele acolo, pentru că e destul de greu, e adevărat, dar iată efectele. Asta vreau să spun. Bine, Nu le-a conștientizat, spune spiritul ei. Neconștientizându-le, e ca și când le retrăiește la infinit. Când să le conștientizeze? Că ea a murit în suferințele astea pe care le-ai descris tu până acum și în următoarea viață nu și-a mai amintit, logic, că n-avea cum să-și amintească decât în subconștient le-a păstrat. Că dacă le-ar fi conștientizat, dar cine să îi le spună? Cine să ni le spună? Ca să le conștientizăm. Iată, acum în viața asta de-abia am reușit și noi să... Da. Și îți mai spun spiritul meu a zis o bombă. Toate puzzle-urile, toate imaginile astea sunt ultimele ei 5 vieți. Da, asta le-a ținut consecutiv în amintirile, iată, una după alta. Au fost și cele mai dureroase, spune spiritul ei. Hai să vedem de ce, Amalia. Hai să vedem cu cine a încheiat contracte și dacă nu-ți mai arată nicio imagine, mergem să chemăm contract. De Iahve se ascunde, Iahve se ține de capul ei, Iahve tot o amenință, Iahve tot o aleargă, el și acoliții lui. Da, deci de el trebuie să te debarasezi. Singurul care s-a dat deoparte în momentul când a văzut că nu mai e loc a fost Satan, cu toate că și el are contract, spune spiritul ei, dar ceva de genul ăsta la un moment dat a fost mai înțelegător. A văzut că nu mai e loc și a văzut că nu... E ca și când ăsta a prevestit unde se va ajunge și nu a vrut scandal cu absolut nimeni, în special cu spiritul ei n-a vrut scandal. Altul care a amenințat-o și care a stat foarte adânc de capul ei și în momentul când povestesc acum, deja a venit Iahve, a venit Satan, Iahve este foarte recalcitrant la adresa ei, ei vorbește foarte urât. Altul a fost Dracos și ăsta a fost, cum să spun, scai de capul ei, spune spiritul, până când la un moment dat, efectiv, stătea fix în spatele ei. Este foarte bună, are o energie dulce, spune spiritul ei, este normal să fie bătaia asta pe energia ei, pentru că nu este atât de veche. Nefiind atât de veche pe Terra, asta înseamnă că încă are energia aia crudă, solidă, crudă, zice. Da. Exact. Și mi-a făcut comparație cu o salată care este bătrână, rezistentă, și o salată care e tânără și crudă și în floarea ei, așa, nu mai bună să o faci salată, e ceva de genul ăsta, ea nu are decât 32 de vieți și este o combinație între sirusiană și venusiană. Venusiana foarte femelistă, sirusiana din... nu înțeleg de ce îmi spune, din Etna, care face parte, este foarte săritoare, este foarte ajutătoare, este foarte salvatoare, spune, exact cum am spus mai devreme, este foarte salvatoare și dacă noi cerem ajutorul, tot intră ea să te salveze, pentru că e ceva care vine dinăuntru ei. Înseamnă că sunt altul care a venit a fost primul. Așa? Primul? Primul. Așa. Mă refeream la faptul că etnia, sunt și ei acolo pe grupări, pe categorii, cu caracteristicile lor, grupuri de... Ai zis etna, din Spiritul meu a zis...
Exact, spiritul meu a zis acum și-a pus mâna pe piept și a zis: "N-ai cum să nu iubești pe femeia asta, deci n-ai cum să nu iubești, cum se prinde ea de toate lucrurile alea." Și mi-a dat un bobârnac în cap, zice: "Ce grea de cap ești tu câteodată." Deci a fost așa amuzant că n-ai cum să nu iubești pe femeia asta. La mine se Da, referea fiecare sau la ea? la tine se referea, da, la tine, Am că tu înțeles. ai zis că sunt pe grupări și a zis, da, așa este. E ca și când într-un județ ar Da, fi da, mai da. multe etnii sau Mhm. sunt la romi, Da, da, da. cursari, căldărari, Da, fiecare cu exact caracteristicile și lor, cu ocupațiile lor, cu comportamentele lor. Da, s-a înțeles. Super. da. Altul Așa. care a venit a fost primul om. Mhm. Costa a experimentat cel mai simplu la început. Ăsta i-a făcut inițierea pe Terra, într-un fel, are contract, e cu contract, e aici. Altul care a furisit cu ea, spune spiritul meu, a fost Ra, pentru că a vrut să-i culeagă informațiile, cunoștințele și a făcut foarte multe teste pe ea după ce a colaborat cu primul om. O altă acolită, ca să zic așa, a fost Lilith, dar cu asta a făcut contract, n-a apucat să experimenteze. Dar încă dă energie contractului respectiv, dar asta încă o supraveghea. Cum să spun, are contract, îi dă energie, dar era ceva de genul, spiritul meu spune exact așa, în momentul în care Lilith pune ochii pe una, se știe, este aproape cunoscut faptul că dă toate entitățile la o parte ca să se bucure doar ea de respectivul uman. Iar ea acum încă stătea și încă coordona și încă supraveghea și încă aștepta momentul oportun și momentul potrivit. Cât e de Niște meschin. reptilieni au mai venit. Da. Isis a mai venit. Și spiritul meu a dat comandă să vină toți. Și din vizibil și din invizibil. Și în momentul în care a zis din invizibil, a mai apărut un gardian. Dar gardianul ăsta în mod normal nu îi aparține, este preluat de la un bărbat dintr-o aglomerație. I-a încălcat liberul arbitru. E ca și când i-a încălcat lecția de viață cu bună știință. Făcând lucrul ăsta e ca și când a preluat blestemul cu gardian cu tot al respectivului uman. Cea mai mică neatenție pe care o avem, Ca și, pățim. Da. ca și puncte despărțire a avut la Satan. Dezamăgire a avut. La Lilith a avut ura față de bărbați. Da. Divorțul de primul soț o fi de la influențele Feminitatea. ei? Da. Da, și nu numai. Da, da. Excesul de feminitate, iar Ce i-a făcut? El a diminuat sau el a accentuat? Lilith. Excesul de... l-a accentuat. Aha. Adică i-a dezechilibrat Exces de masculin. feminitate. Da. Exact, corect. Da. Din punctul de vedere al spiritului meu, spune exact așa, în momentul în care o femeie este în exces de feminitate, în mod normal hormonal emite o energie, emite o altfel de energie care atrage foarte mulți masculi. Ceva de genul, masculii devin irezistibili în jurul respectivei. Da, da. Și în felul ăsta te poți juca foarte bine cu sentimentele lor, cu mentalul lor, cu ego-ul lor, cu absolut orice. Adică poți să-ți bagi joc de ei foarte ușor. Da, da. Are pe separare, are pe griji, are pe tensiuni, are pe durere, pe pierdere, are pe coborâre bruscă, pe alunecare.
pe obsesie, pe imposibilitatea de a se vindeca, cedarea energiei prin liber arbitru. Adică a decis de bunăvoie să facă lucrul ăsta. Bine. A decis sub influențele lor De bunăvoie. meschine, sigur E că cu Iahve. E cu Iahve. Asta nu e de bunăvoie, dar în fine. Au ei metodele lor. Da. Durere, sacrificiu, nevoia de a se sacrifica, nevoia de a ajuta, nemulțumire, depresie, deconectare, dezgust, șurghiun, alungare, apăsare. Aș zice nesimțire dacă am conturat eu foarte bine ăsta care e șters, dar dar nu sunt foarte sigură că l-am conturat bine pe ăsta șters. Dar e ceva cu nesimțire, e ceva cu simțire, dar ceva de genul. Hai să o luăm nesimțire, dar nu sunt sigură că e nesimțire. Bine. Dezsimțire. Desensibilizare, ceva de genul. Nu, simțire scrie sigur. Dar n-ar fi dezsimțire. Cred că ăsta e mai se apropie de corect. Asumare, învinovățire, asuprire, asmuțire. Mai sunt câteva, dar sunt șterse. Bine, îți imaginezi, Carmen, un foc purificator lângă tine și dai comandă ca toate aceste contracte, înțelegeri de orice fel, absolut toate, să le arunce în focul purificator, pentru că dorești să te eliberezi, să-ți recuperezi toată energia și să fii de acum liberă și stăpână pe viața ta, să experimentezi pentru binele tău, nu al lor. Și dai comandă ca toate aceste contracte să le arunci în focul purificator. 1, 2, 3, acum. Da. A mai rămas ceva? A mai rămas gardianul. Hai să-i dai comandă că le liberezi din funcție și pe ăsta. Destructurezi toate hotărârile, deciziile pe care le-ai luat alături de el prin manipulare, necunoaștere, neînțelegere și așa mai departe. Revoci toate ordinele și anulezi toate creațiile tale, îți recuperezi energia și de acolo pui stop, acum decizi că nu mai transmiți nimic din programele vechi destructive la adresa ta și a familiei tale, pui stop aici, anihilezi, transformi, îți iei energia înapoi și eliberezi, cât ai zis că e unul, îl eliberezi acum să plece de unde a venit pentru totdeauna fără întoarcere. 1, 2, 3, să se întoarcă de unde a venit. Că nu mai ai nevoie de el. Refuzi să-l mai folosești de acum. Refuzi să mai colaborezi cu el. Da. Am închis portalul după el. Foarte bine. Hai să facem scanarea să vedem ce i-au lăsat în corp, dar nu ne-ai spus, Amalia, de ce a venit ea pe Terra, care a avut un scop sau a fost capturată? Nu, pur și simplu. A venit să încerce. Curiozitate? Sau experimentare? Experiment. Mai degrabă ajutor, îmi spune. N-a venit cu un scop precis. Bun. Pur și simplu. S-a brudit, s-a nimerit. Nu și-a propus nimic. Dar nu-și amintește că și-a propus nimic și nici spiritul
Nu spune nimic de genul, dar spiritul a completat că mai degrabă într-ajutorare, mai degrabă în ajutorul umanilor. Și au înhățat-o bine ca să nu-i ajute nici pe uman, să nu mai știe nici ea de capul ei. Au înhățat-o bine de tot. De ajutat ajută umanii, dar îi ajută în exces, Câtă spune energia spiritul ei. sufletului Nu știe. are? Acum deja are 80 Da, s-a recuperat, a mers să contract. 68 avea. Încă mai putea să ajute. Avea energie înainte. Da, dar corpul ei era în mare declin. Corpul ei fizic. Da, pentru că avea memoria celulară și o are foarte activă deci, din viețile în care și-a distrus corpul fizic în fel și chip. Din viețile respective, ultimele 5 vieți, cum ne-ai spus. Hai să mergem la scanare, să vedem ce a lăsat, să-i scoatem tot, să-i aruncăm în focul purificator acum. Orice implant, orice program, orice memorie trecută, orice amprentă, orice hologramă, orice influență malefică, destructivă la adresa ei. E un sigiliu pus pe chakra, pe câmpul din fața chakrei inimii, care are acțiune asupra întregului ei corp, dar are acțiune pe sentimental. De aici întrebările astea. Oare sunt iubită? Oare sunt bună? Oare mă descurc? Oare am făcut bine? Oare am vorbit bine? Oare am produs suferință? Oare? Dar pe sentimental. Da. Are blocare. Totodată acționează și ca blocare în primire sentimente frumoase. Nu simte că primește suficientă recunoștință, nu simte că primește suficiente laude, nu simte că primește suficiente complimente, ajutor nici atât. El scoate. Da. Înțeleg că e și spiritul ei aici, da? Venit. Da. Că nu s-a îndepărtat, că are foarte puține vieți și nu a reușit să îndepărteze de ea, nu? Comunică, l-a chemat de câteva ori, i-a cerut ajutorul de câteva ori, încă fizicul încă nu este obișnuit cu el, dar partea subliminală s-au recunoscut din prima și au început să comunice. Bun. Era pe aproape. La frunte. Da. Are o amprentă la frunte deasupra ochiului drept. Are o amprentă de cruce. Asta îi blochează cel de-al treilea ochi, îi blochează chakra coroană. Are o acțiune blocatoare asupra întregului ei cap. Și pe lângă cap aș adăuga eu și chakra gâtului. O împiedică să exprime ceva de genul, dacă are ceva cu cineva, o împiedică să exprime ceea ce simte pentru persoana respectivă. Deși ar vrea să-i spună, parcă ceva o oprește, dar e amprenta asta a crucii. De asta am întrebat eu la începutul, înainte de sesiune, dacă a făcut multe cruci la viața ei. Mi-a venit așa din serie. E vizibilă. Am înțeles. Da, e foarte vizibilă și foarte mare, foarte lată. Da, o scoate. Asta îi provoacă totodată și vertij. Tensiune foarte puternică, amețeală, vertij și senzație de vomă, pentru că îi blochează foarte mult conexiunea cu sursa. Deși ea în fizic face meditații, dar mai rău își face. Fără să pentru scoată, că înainte să scoată crucea asta îi blochează primirea de energie din afară. Iar ea, când se pregătește să-și deschidă canalele, neputând să și le deschidă, că sunt blocate de crucea asta, de semnul ăsta al crucii, atunci mai rău își face.
foarte mult venin în o travă, venin în sânii ei, De șarpe, în nu? ambii sâni. De șarpe, da, dar cum să spun, arată cam ca o travă de șobolani, ca grâușorul ăla roz de Da, șobolani. da. Exact așa. Câteodată la câte unele văd foarte multe bobițe din astea de grâu din ăsta lipit. Probabil unde îi apare chistul mai mare, aici sunt bobițele astea lipite, dar în rest sunt foarte multe așa, cam ca nisipul. Aceleași bobițe le regăsesc și în picioare, în vene, și în cap, și în plămân. Foarte mulți paraziți astrali în plămânul ei. Mulți, foarte mulți. Scoatem tot și aruncăm în Acum văd. Da. Asta îi face și spiritul meu și spiritul ei. Îi adună toate bobițele astea și paraziții în care amprenta bacilului Koch în plămâni. Poate să-l scoate? Eu scoate spiritul meu îi umblă aici, dar spiritul a spus că oricum vom activa frecvențe ca să reumplem plămânul. Îi percep foarte multe găuri în plămân. Parcă ar fi stricat pe alături. Are un implant înficat. Este un implant în formă de semilună. Pare a fi ca o scoică semiluna asta. Îi atrage și menține și îi activează foarte mult grijile, suspinele, tristețea, stresul, vinovăția și nemulțumirea. Dar totodată și în exterior îi atrage persoane care poate să-i apese butoanele astea cu undele astea de formă. Paraziți văd atât în fizic, în intestinele ei, cât și astrali. Foarte mulți. O perturbă foarte, foarte mult și cum să mă exprim eu, și o seacă de energie câteodată, egregorul vinovăției, egregorul nemulțumirii, egregorul supărării și al ajutorului. Foarte mult. Și toate sunt colegate, percep atât la mental, cât și la plexul solar, dar și la rădăcină și la sacrală. O energie mai grosie, puțin pe o parte a ceacrei rădăcină. Are câțiva șerpișori prinși de ambele ei picioare.
și percep pe lateralele tălpilor ei parcă ar fi noduri, parcă ar fi pinteni de cocoș, așa. Și în sus și în jos. Are frâne, spune spiritul meu, are opritoare, Ca să nu ca înainteze, și când nu avansează. Dar totodată îi provoacă oboseală și umflare excesivă a picioarelor. Obligatoriu și discrepanțe venoase, dar și discrepanțe sanguine. Și coloana. Îi percep foarte deschiși centri energetici ai palmelor. Cu asta vindecă foarte bine, dar și preia la fel de mult și percep că nu se curăță foarte bine. Când nu se curăță foarte bine și preia foarte mult, o dă din extrema oboselii acute în extrema nervozității. Dar nervozitatea aia un pic înțepată, pentru că nu prea știe să fie rea. E mai degrabă înțepată, dar pare înțepată, dar nu și în vocabular. E, cum să spun, parcă să înțeapă singură, mai degrabă cum mi-o arată mie aici. Se cam autosabotează ea în general, așa. O altă chestie care la coloana ei parcă are fluxul întrerupt. Și oasele. Nu e doar o vertebră din asta ieșită în afară. Sunt mai multe vertebre ieșite în afară. Doar că vertebra asta dinspre coccis e singura care parcă îi atinge nervul. Deci e singura care îi provoacă foarte multă durere, pentru că e ca și când îi văd nervul foarte aproape de osul ăsta. Da. Și n-am înțeles foarte bine, dar mi-a arătat spiritul că în momentul în care se mișcă, atinge. e ca și când vertebra aia se mișcă pe lângă nerv și asta îi provoacă dureri atroce. Dar ce În mod normal nu îi exclude operația. Da. Dar ce șanse are de recuperare doar cu fizio și alte exerciții și proceduri pe care le face ea din punct de vedere fizic? Are șanse să se vindecare? În mod normal ar avea șanse de 70% să se vindece cu astea, dar asta ar însemna să stea cu atenția foarte mult pe ea. Nu ar fi foarte lung. În maxim 6 luni ar putea să ajungă la reușita asta, dar ar trebui să stea cu atenția foarte mult pe ea și pe reconstrucția organelor și a oaselor ei, ceea ce e puțin... Destul de greu, e de dificil. Spiritul meu zice, hai să nu spunem greu, dar în situația ei este greu. Da. E de muncă și energetic și oricum medical, să facă tot felul ea pare să primească foarte bine și să conștientizeze foarte bine. Vom vedea ce va face frecvențele astea și cum le va suporta ea în corpul ei. Dar putem să o ajutăm în proporție de 45%, spune spiritul, prin activarea frecvențelor. Doar astăzi, am înțeles. Să ajungem la cordon. De fapt, să ajungem la fată. Este în câmpul ei. E tristă. O întristează foarte mult tristețea mamei și vinovăția mamei și faptul că mama nu o lasă să plece și faptul că mama n-a înțeles că nu era timpul ei să vină acum. Faptul că
Deci avortul era fată, da? Zici? Fată. Da, E da, fată. da. E o fată blonduță. Ce s-a întâmplat? De ce n-a putut să supraviețuiască? Nu era timpul. A venit mai devreme. A fost împinsă pe canal mai devreme decât trebuia să vină. Ok. Nu era pregătită. Nu era S-ar compatibilă cu fi născut cu frecvența. Da. defecte. Mm-mm. Nu, s-ar fi născut cu defecte și nici mama fizic nu era pregătită să o susțină. Bun. Curățăm și cordonul ăsta să-și scoată de acolo toată vinovăția. Amalia, apropo, să-și scoată acum, ca să nu uităm, toate emoțiile din trecut pe care le are. După ce scoți implanturile sau acum, pe măsură ce scoți, poate își mai amintește ce să scoată de acolo ca să fie mai ușor să curețe. Să scoată toate programele limitative, emoțiile, amintirile trecute, traumele, suferințele, toate programele astea din trecut să le scoată. Regrete, iată cum. Da. A avut niște traume. A fost violată în i-au produs umilințe violurile astea, dar nu-mi dau seama dacă în viața asta, dar cu siguranță în alte vieți, în mai multe vieți, iar defectul, ceea ce are aici, ca să nu mai dau nume că e pe înregistrare, sunt urmele centurii de castitate, asta una la mână, dar a avut o viață în care percep că de ambele au fost atârnate niște greutăți pentru a crește, pentru a se dilata, pentru a se mări. De asta are acum problemele de genul ăla. Ganglione. E ca și când e ca și când greutățile alea, pietricelele alea care erau destul de măricele la un moment dat, i-au rămas acolo. Da, și durerea a fost atât de mare, suferința încât l-a păstrat în memorie și a venit cu el aici. Corect. Dar au sărit pe ea așa ca disperații din primele vieți, au făcut-o sac de box, au făcut-o nesătui. Entitățile astea. Nesătule. Părea să ducă, a spus spiritul ei. Părea să ducă, păi a dus, da. Chiar așa, să-i pună atâtea chestii. Atâta suferință. Da. Și că încă nu le-am văzut pe toate. Ba, da. Păi la câtă suferință e în lume, nu e greu de imaginat la ce sunt capabili să creeze, câte programe și cât să fabuleze ca să ne încarce cu tot felul de scenarii și de experiențe, ca și cum noi ne-am dorit, ca și cum nouă ne-ar plăcea să trăim, să facem experimente. Da, hai să scoatem tot ce mai din ochi percep că îi scoate foarte mult nisip din ochi, după nas și din gât. Dar cu siguranță are momente când simte că are fire de păr sau praf pe gât și tușește sau tinde să bea apă că simte. Deci sigur simte și în fizic. Păi deja are probleme pe tiroidă și pe toate glandele. Da, nu. Acum ai scos praful din ochi. Hai, dacă în fizic, spiritul spune că i-a devenit și tic nervos. Se vor mai rări clipirile astea, dar în fizic a devenit automatism. Hai să scoată toate programele, Amalia. De sacrificiu, de vinovăție, de frică de boală, de durere,
de suferință pe toate planurile, de furie, ură. Că bănuiesc că le scoate de peste tot. Să nu te mai... Da, de-aia nu zic nimic. Ca să nu te... Păi mi-am dat seama. De-aia nu zic De nimic. asta le zic că știu că le urmărești și doar le scoți. Așa, de suferință, anzi pe toate planurile, de răzbunare, ură, furie, grijă excesivă, da? Cap, stomac, sân și abdomen. Neacceptarea a tot ce s-a întâmplat, pentru că, na, de asta le are. Tot. Tot. Frica de a înainta, frica de a lua decizii de la mijloc în jos, eu scoate. Durerea sufletească din piept o scoate, tristețea, vinovăția, rana produsă de suferință, din tot spatele, cu mijloc, cu coapse, cu picioare, cu tot. Rezistența la schimbare și frica de a lăsa trecutul în urmă, iar după peste tot o scoate. Neputință. Nemulțumirea. Neajunsurile. Regrete. Depresie. Disperare. Spate, cap, sâni, inimă, intestine și picioare. Învinovățire, că a făcut greșeli. Că... Din vârful capului până jos, la picioare, dar pe spate. Da. Grijile, tensiunile, iar îi scoate alte straturi după spate. Și toate obsesiile pe care le are, da? Legate de trecut. Regrete. Tot. Am zis. Așa. Păi să mai scoată ce mai are, că au fost destule, văd că și le-a avut pe toate și dacă mai are să le mai scoată. Tot ce mai are, oriunde ar fi ascuns, oricât de vechi ar fi, să le scoată, să le elimine, să le transforme în energie pură. Îi mai scoate judecata și autojudecata. La fel, după peste tot și abia i-a scos-o din intestine, dar mi-a tras paravan, a spus că e mai mult. A scos-o, dar mi-a tras paravan, a spus că e suficient. Da. Dacă mai apare, o să îi le mai scoată spiritul ei, oricum. Ok, am terminat cu toate astea. Hai să vedem liniile de potențial de suferință, să le curețe și acolo să destructureze tot, renunțe la toate proiecțiile ei destructive create sub influența entităților, contractelor, programelor vechi, să curețe tot, să lumineze, să-și creeze tot ceea ce își dorește acum pe sănătate, spui Carmen, sănătate totală, permanentă și deplină pentru totdeauna, fizică și emoțională și mentală și energetică și tot ce ține de corpul tău ca întreg și tot ce-ți mai dorești tu. O casă, iată, o casă la țară, la curte își dorește. Serviciul la serviciu să-i fie bine, eventual să schimbe dacă nu-i compatibil. Vom vedea după aia. Este foarte compatibilă cu serviciul. Este exact ce îi place, să ajute și să salveze. Chiar culmea, are compatibilitate 96%. Da, pentru că o ajută pe ea însăși atunci când ajută pe alții și își creează un viitor în a se salva. Bănuiesc că de asta e compatibilă, nu? Vindecând oamenii acolo. Exact, doar că trebuie să vindece cu compasiune, dar cu puțin detașament, spune spiritul ei. Ea trebuie să învețe să pună frână. Ea cam se atașează de pacienți. E foarte atașată în mod special de sistemul sanitar. Iar ea profită din plin de sistemul sanitar. Da, o ajută în viitor, asta este.
să-și proiecteze oricum tot ceea ce este ei benefic în viitor și în prezent și o lăsăm merge mai departe, noi să o deconectăm de la egregoare conștiințe colective astrale inferioare. Ești bine, Da. Carmen? Ne auzi, Carmen? Da, sunt bine. Ok. Da, sigur. Ok. Așa, continuăm. Deconectare, ziceam, Amalia? De la Am toate deconectat-o, celelalte. Ai da. deconectat-o. Hai să chemăm persoanele din prezent pentru că are niște curiozități, să știe dacă are legături karmice cu băiatul, cu soțul actual și fostul și după aia, deocamdată să-i cheme pe toți cei prezenți. Iar am uitat, Amalia, să insistăm pe botez și cununii, botezul ei, botezul copilului, cununii, tot ce e legat de Iahve, vrea să destructureze, să anihileze, să șteargă acum pentru totdeauna orice amprentă a trecutului ei legat de Iahve. Da, nu s-a uitat, s-a ocupat spiritul meu de chestia asta, dar spiritul spune că este normal ca mentalul ei mentalului îi place să vadă că se face și în momentul ăsta l-a chemat iar pe Iahve, bineînțeles că înjură Iahve că l-a chemat iar, pentru că l-a chemat pentru o chestie în zadar, dar mentalul ei trebuia să vadă că nu mai există ritualurile astea și acum îl trimite de unde a plecat. Bun. Deci să știe că am mai primit telefoane de la diverse persoane, să știe că dacă noi nu amintim de botez și cununie, ele prin destructurarea contractului cu Iahve se anulează, da? Nu de fiecare dată, nu. Doar dacă astea își dorește sunt niște persoana, ritualuri care se fac exact, astea sunt niște ritualuri care se fac afara contractelor. Dar dacă nu ne cere... Asta le faci de bunăvoie. Dacă nu ne cere, nu destructurăm chestiile deci astea. Doar când se cere, se destructurează automat prin destructurarea contractelor, zici. Exact. Dar dar cum să spun, spiritul meu este foarte atent în momentul, de cele mai multe ori, el îmi șoptește când intru în rezonanță cu clienții. Iar tu ai pus întrebarea la început, iar spiritul meu deja a înregistrat-o. Și e ca și când lucrează cot la cot cu mine și tot timpul mai îmi spune câteodată, îmi amintește, dar omit eu să spun pentru că mă duc cu atenția pe altele. Acum m-am dus pe egregoare și pe astea, știi? Ok. Mulțumim. Mergem mai departe, să chemăm persoanele toate, să ne uităm la ele, să vedem care ce în viața trecută, din viețile de suferință, s-a reîntâlnit în viața asta cu persoanele de atunci, alături de care a suferit. Copilul îl regăsesc în băiatul care l-a mușcat șarpele cu ea. Da, eram convinsă. Da, pentru că are și el pe picioare. Da. Și pe piele pe are spate niște ceva. Da. Are. Da. Sunt foarte proeminente amintirile celulelor și la el. Nu e karmic, e mai degrabă completare, experimentare împreună într-un mod armonios, adică nu-i percep să se contreze, nu-i percep nu percep nimic nebenefic între ei. Nu. Fostul îl percep mai degrabă ca pe o încercare din partea lui Lilith. Da. Parcă a fost trimis, parcă a fost pus. Nu e karmic, e din viața asta, fostul. Actualul, în schimb, îl percep, pare indiferent, dar nu e indiferent, e cam ca Leo ăla care privește care tace și atacă dacă să-i se întâmple ei ceva. Adică pare indiferent, pare puțin rece dacă mă întreb pe mine cum îl văd aici, dar îl percep foarte păsător la adresa ei și a copilului.
Aș Ok. zice că e preocupat. Îl Ok. preocupă ceva. E ca și când are un proiect, e ca și când se stresează pentru un proiect și asta de cele mai multe ori îl face să se, mă refer acum, dar spiritul meu spune că e cam așa se întâmplă de foarte multe ori. Când are ceva de făcut, pare că se distanțează de ea. Când termină ce are de făcut, se reapropie de ea. E ca și când nu are atenție distributivă. E ca și când are un proiect, Se concentrează pe proiect se și așează să da. mănânce, exact, mănâncă. Se duce să spele, se concentrează pe spălat și tot așa. Adică Asta e bine, da. nu-l văd cu atenția în foarte Distribuție. multe direcții. Ok. Soacra a fost karmică, dar e ca și când s-a rezolvat, e ca și când s-a încheiat. Parcă spune puține suspiciuni între ele, dar nu în sensul... Parcă își poartă de grijă, dar, cum să spun, tacit. Una celelalte. Dacă mă întreb pe mine, n-aș spune că dă prea mult pe afară de afecțiune, dar nici și dacă soacra ar fi dușmănoasă, ascunde prea bine încât nu-mi dau seama. Dar cum să spun, pare că își face de treabă, dar cu colțul ochiului e atent la ce facem noi. Știi? Adică ochiul ăla de soacră. Dar nu o percep neapărat. O percep mai degrabă curioasă decât răutăcioasă. Băgăreață din pură curiozitate, nu băgăreață să facă rău sau ceva de genul. Da, da, da. E Acum ți-am zis, Ok. nu prea o citesc bine. Nu pot să-mi dau seama bine de ea și nici pe cordon nu, în afară de curioasă și de băgăreață, nu scrie altceva. Bine. Dacă nu mai e nimic de semnalat, cu băiatul am zis să curățăm cordoanele, oricum, chiar dacă nu e încărcătură mare. Carmen, puneți cordonul cu copilul tău. Cât are el? 16 ani. A ieșit din câmpul ei? Da. Aproape da. Ok. Aproape. Să curețe cordonul cu partenerii de viață, cu toate persoanele care sunt în viață acum, să le transmită informațiile corespunzătoare, să ierți. Carmen, acum îți propui că accepti trecutul, toate experiențele, te debarasezi de ele pentru totdeauna, îi ierți, îi accepti și eliberezi pe toți aceștia cu care te-ai întâlnit în alte vieți și te deconectezi pentru totdeauna, cureți și te structurezi, smulgi toate cordoanele cu ei și eliberezi și te-ai eliberat de tot și toate și de acum funcționați pe o frecvență mult mai înaltă în care tu, iată, deja ești. Acum să chemăm și transgeneraționalul și să-i vedem părinții, de ce au murit așa de vreme. Și toți cei bunicii, toți. Așa au avut stipulat în contractele lor. Unul după altul? Și plus de asta, exact, și plus de asta au avut și o legătură profundă, chiar dacă nu mulți au văzut chestia asta. E ca și când au avut și promisiuni și au făcut promisiuni. În tinerețe au crezut în promisiunile astea și le-au dat viață, dar și stipulat contract a fost același lucru. Mama eu percep foarte nerăbdătoare să-i spună să înceteze. Adică parcă e prea mult, e prea tristă, e prea miloasă, e prea tensionată
își face prea multe griji, nu e ok, dă cu mâna așa, nu e ok. Trebuie să-și vadă de viața ei. Cu tristețea asta nu ne aduce înapoi, cu tristețea asta nu vrem să venim înapoi. Pentru noi e bine așa. Au fost Prin pregătiți. tristețea asta nu putem să ne clarificăm, prin tristețea asta ne vom întoarce înapoi. Ca să-i fim aproape, dar s-ar putea, dacă ne întoarcem înapoi, să nu mai ajungem lângă ea. Fie prea târziu. Trebuie să înceteze, trebuie să ne vorbească și când spune trebuie să ne vorbească, mi-arată așa ca o bulă de energie foarte luminoasă. Și eu trebuie să o traduc acum bula asta, în sensul că trebuie să le vorbească Din lumină, nu din suferință. da, dar e mai mult decât atât. E ca și când nu se văd unii pe alții, adică ea nu-i vede, nu, mint, anulez, ea nu-i vede pe ei, ei o văd pe ea. Așa. La ea este problema. Da. Ea nevăzându-i pe ei, ea consideră că ei nu mai există, că ei s-au terminat, că ei suferă, că ei sunt undeva rău, că ei încă suferă, că ei încă... îi deranjează foarte mult că încă proiectează asupra lor suferința, deși ei încearcă să vindece. Face sens ce spun? Da, sigur că da. Sigur adică ea încă îi ține pe le loc creează și lor le starea de stare boală, nemulțumire. starea de durere. Ea trebuie să înceteze și trebuie să vorbească cu ei ca și când nimic nu s-a întâmplat. Ba mai mult de atât, spune că poate să-i ajute în momentul în care ea și imaginează că sunt bine, că sunt fericiți, că sunt sănătoși, că sunt bucuroși. În felul ăsta le dă o vibrație bună. În felul ăsta ea poate să comunice cu ei. Lumină. Da. Corect. Spune că nu au nevoie de nimic de la ea, doar să știe bine, dar și ea trebuie să fie bine cu ea, ca la rândul lor ei să fie bine. Sigur că da, e foarte clar, Amalia, foarte clar. Bun. Să vorbească cu ei, să le Nu spună. sunt atât de rău pe cât ne vede ea și pe cât ne crede ea. Suntem mai bine decât ne așteptam să fim, doar că ea proiectează asupra noastră durere, suferință. Ea ne plânge și lacrimile ei ne împiedică să evoluăm, ne împiedică să acționăm, ne împiedică să ne deplasăm. Da, de asta e bine să fim veseli, chiar și la înmormântare, pentru că influențează foarte mult sufletele lor. Să nu fim triști, să nu fim supărați, să nu fim dezamăgiți, că le îngreunăm și lor percepția, evoluția, starea. Da, nu e ușor. I-am transmis, am făcut o mică paranteză, bine, da. Am întrebat și din pură curiozitate chestia asta. Dacă parastasele i-au ajutat, la care tatăl i-a spus n-am mâncat și n-am băut nimic din ce ne-a dat. Dar lumânările aprinse, că a fost ultima oară și a aprins lumânări la mormântul lor. I-a ajutat lumina lumânărilor? Se pare că lumina ei n-au perceput-o, dar lumina lumânărilor... Nu. Nici lumina lumânărilor nu-i ajută, așa e? Ce-au mai fabulat exact oamenii de-a lungul timpului, săracii, să faci o chestie... Să-și ajute strămoșii și iată în ce falsuri. Da, nu. Poți să faci lucrul ăsta, dar nu trebuie să te duci într-un loc. Noi nu suntem doar acolo. Noi suntem peste tot. Da. Voi sunteți peste tot. Și îmi spune exact așa tatăl ei, chiar îmi pare destul de matur tatăl ei.
tu ești în România, da? Da. Da. Tu acum, dacă ești cu gândul în Japonia, tu Acolo ești și în lucrez, România, acolo ești și în acționez. Japonia. Mhm. Dacă te gândești și în America, tu deja ai ajuns și în America. Tu ești peste tot, chiar dacă ești în același loc. Pentru că tu, ducându-te cu mentalul printre japonezi, tu deja ai acțiune asupra lor, pentru că ești acolo cu mentalul, tu acolo lucrezi. Așa și el spune, ok, vrei să faci o chestie simbolică pentru mine, în amintirea mea nu este nicio problemă. Te simți bine să-mi aprinzi lumină pentru că nu poți să mi-o trimiți mental, da? Să-ți imaginezi că trimiți informație sau lumină pentru mine, nu este nicio problemă. Aprinde o lumânare. Te folosești de obiecte, pentru de simboluri, de așa. Te ancorezi. Te ancorezi, dar poți să faci și de acasă lucrul ăsta. Nu trebuie neapărat să te duci acolo. Poți să-ți aprinzi o lumânare parfumată acasă, te bucuri și de lumină, te bucuri și de atmosferă, te bucuri și de mirosul lumânării respective. Și energia ta mult ajunge mai și în la câștig. ei, da. Exact, decât să te duci într-un loc unde să mi-arată cum pleacă Așa. de la tine, cum ți se accentuează tristețea, arată cum starea aia și starea negativă așa și iese din tine mila, tristețea și iese din tine, dar și opre ei de la alții. Și după mi-arată când ești pe poarta bisericii cum ești așa ca un sac, arăți așa cam ca un sac plin de chestii negre pe tine. Energie, tristețe, egregoare. Mai ieși de pe acolo, toate entități. Dacă ești empatic, iei exact. De acolo. Și îmi spune o chestie, ce tare, spune o chestie care o folosesc destul de des eu când vorbesc cu credincioșii ăștia care vin de la biserică și tot timpul îi spun, asta mi-a spus-o și el fix acum, zice, n-ați remarcat niciodată că în momentul în care vă întorceați de la biserică până nu vă odihneați, nu vă puteați reveni? Și chestia asta tot timpul am vorbit eu cu niște cumnate de ale mele care sunt în religie până peste cap și la fel le spuneam, băi, dar dacă ai fost la biserică, da, și te simți bine, te-ai trezit dimineața să te duci la biserică, de ce? Dacă ai stat acolo 2 ore, 3 ore și te-ai simțit bine să faci lucrul ăsta, de ce trebuie să dormi 4 ore când te întorci acasă? Că doar ai fost la biserică, adică din punctul tău de vedere te-ai dus să te odihnești, să te relaxezi. Da. În sfârșit, sunt ok. Nu pleacă de lângă ea momentan. Nu pleacă de lângă ea ei? Nu pleacă de lângă ea momentan, pentru că tristețea ei îi menține prin preajmă. COVID-ul, într-adevăr, a fost un factor declanșator care le-a ajutat contractul să se grăbească, să se înfăptuiască, spune. Să se înfăptuiască, de fapt, da, nu să se grăbească, pentru că ei tot dar și vibrațional programați. Și vibrațional spun că oricum n-ar fi fost susceptibili pentru noua vibrație a Pământului. Au fost sub o doctrină destul de apăsată a religiei, spune. Și este perioada în care se alege grâu de neghină, spune spiritul meu. Cei care nu sunt pregătiți decât să rămână prinși aici, e ca și când își grăbesc contractele și își grăbesc experiența morții ca să poată să scape. Da, bun. E bine că sunt conștienți acum de chestia asta, e foarte important pentru ei. Că au conștientizat. Le-a transmis foarte multe informații. Ea a lucrat destul de mult pe transgenerațional. Bun. Foarte bine. Să le transmită și acum să-și caute calitățile în adâncul sufletului lor, să-și cheme spiritul. E singurul care îi susține, îi iubește și poate colabora în continuare cu el, spiritul lor, cu care a venit din sursa pură, adevărată și conștiința universală pentru prima oară în experiență, pentru că experiențele continuă
și ei n-au trăit doar o viață pe pământ, să vadă asta, să înțeleagă, să curețe Carmen toate locurile pe unde a trecut, cordoanele cu toți și să se deconecteze. Acum îți propui, Carmen, că accepti toate experiențele până în clipa de față, tot ce s-a întâmplat în viața ta alături de toate aceste persoane. Le accepti și lor experiențele, destructurezi tot ce ai creat greșit la adresa lor, emoțional, iată, cu gândul, cu vorba și cu fapta, pentru care i-ai oprit, i-ai încurcat, i-ai întunecat și dorești acum să eliberezi, să cureți, să luminezi toate aceste timpuri și spații în care tu ai acționat astfel și cureți spațiul, toate cordoanele. Accepți, te ierți, te accepți, îi ierți, îi accepți, te eliberezi, îi eliberezi acum pentru totdeauna și smuși cordoanele cu ei. Da. Bun, hai să facem și conexiunea cu energia pură a Pământului, că spiritul se pare că l-are. Carmen, îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie cu care te conectezi cu energia pură a Pământului. Îți imaginezi cum cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și te unești acum cu sfera de energie pură a Pământului, cu iubire și recunoștință pentru că te-a susținut, iată, ți-a extras toate rezidurile, chiar dacă tu n-ai fost conștientă de-a lungul experiențelor tale. Mulțumește acum pentru toate aceste acțiuni și colaborări și rămâi în conexiune cu Pământul atâta timp cât experimentezi în viață. Apoi te deconectezi pentru totdeauna ca să fii liberă și puternică în continuare. Și să umpli corpul cu această energie, îți imaginezi că ești un canal de energie până în centrul capului tău și te umpli cu această frecvență, te simți mai puternică, mai încrezătoare, mai stabilă, mai curajoasă și până în centrul capului, de unde se revarsă un alt fascicul de energie în jurul tău și caută frecvența sursei pure și conștiinței universale cu care te conectezi acum și îți cauți matricea originală de când ai plecat tu din sursă, cu toate valorile, calitățile, capacitățile tale. Te întorci înapoi, te unifici cu energia sufletului și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Acum, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Și integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte. Inimă. Bun. Emisferele, Amalia, să te uiți la circuitele ei neuronale, circuitele energetice să se refacă, să se reorganizeze, să-și creeze parcursul lor, să se regenereze toți neuronii. Acum îi activez frecvența. Sistemul nervos, coloana, organele genitale, picioarele. Îi activăm frecvența corespunzătoare regenerării celulelor, vindecării în totalitate, în ritmul în care corpul ei poate și acceptă vindecarea totală, permanentă. Și am atins, Carmen, toate punctele. O să le regăsești. Ar trebui să simtăm fizic. Spune-ne, Carmen, ce simți. Mă simt bine, liniștită. Tot timpul am simțit furnicături în mâini, în palme. Am plâns atunci când mi-a spus despre părinții mei că sunt în jurul meu și că nu transmit chiar energie bună. O să mă străduiesc să văd altfel lucrurile.
Și am simțit așa că m-a apăsat cineva în palme, așa ușor. Era La un spiritul moment dat. tău sau? Nu știu, am simțit așa o apăsare Eu am ușoară. fost. Mhm. Da. Și acum Bine. nu simți energie în fizic? Simt în tot corpul așa o energie, un curent. Simt. Simt. În picioare și în mâini. Simt. Predominant Parcă în aș sân avea și în emoții. coloană. Ce ai spus, Carmen? Parcă aș avea niște emoții așa și simt în tot corpul. Eliberează toate amprentele, toate urmele trecute, toate amintirile neplăcute, toate memoriile destructive, programe, toate amprentele vechi. Ești în noua energie, ești ca un nou născut, iată, Amalia ți-a activat niște frecvențe corespunzătoare pentru vindecare mai rapidă, pentru regenerarea celulelor. Mulțumesc. Pentru că aveai mare nevoie acolo și la coloană și la neuronal, sistemul nervos, nervul sciatic, iată. Poți să te miști, poți să te relaxezi mai mult. Și când ești gata, ia să vedem ce mai avem. Curățarea casei. I-am refăcut la plămân. Așa. Le-am- Golurile alea le-ai umplut cu Exact. frecvențe corespunzătoare regenerării plămânului. La coloană, unde era cu nervul, i-am băgat osul înapoi și i-am reașezat coloana și măduva. Ai făcut operație. Nu, n-am făcut operație, doar cu lumina. Spiritul meu a fost lângă mine și îi spuneam ce vreau să fac și el îmi spunea că e ok. Îmi arăta poze de cum să fac și cum să... Și s-a unit, s-a mișcat osul, s-a unit, s-a... Da, refăcut, i-am s-a reconstruit, e dreaptă Păi, coloana da, ei. asta e operație, nu? Ai făcut. Și la sâni acum. Ar trebui să-și dea seama pe care să nu lucrez acum. Ia să vedem dacă percepi, Carmen. Unde simți mișcare? Pe stângul? Curent, Nu. căldură, mișcare, ceva? Pe dreptul să lucrez acum. Da. Nu. Care e mai afectat să nu Carmen sau nu? Care a fost mai afectat? Să mă uitați, să mă uit. Nu mai știu. Dreptul. Ambii au câte un chist așa în jur de 2 cm, dar unul dintr-o parte s-a calcifiat, dar nu mai știu care din ele. Am uitat. Am făcut acum un an ultima consultație și nu m-am gândit să mă uit. Ok. Bine. Gata. Ar mai fi picioarele, dar... Ce zice spiritul? Poate să continue el? E prea mult pentru ea dintr-o dată și nu... i-a dus acolo, dar spune că dacă îi lucrăm acum și picioarele, după aceea mentalul ei va rămâne fixat pe picioare și va ignora părțile astea două. Așa, din punctul de vedere, și în zona genitală i-am lucrat. Așa cel mai ok și foarte important pentru ea acum e coloana și sânii, după aceea zona genitală, după aceea picioarele. Deci la picioare... Când va veni timpul, va
găsi ea o posibilitate să lucreze alături de spirit și pentru picioare, probabil. Dacă își Sigur propune. că da, Dacă sau își putem propune. să-i mai facem o curățare peste vreo 4 luni, mai devreme de 4 luni spiritul spune nu, în care să îi activăm și pe picioare, dar acolo, cum să spun, nu se vor vedea în fizic, spune spiritul meu, rezultatele. Ca estetic va rămâne proeminent în fizic, nu se vor trage. Varice și ce are ea acolo. Ok. Hai să mergem să curățăm, extindem energia, curățăm câmpurile, mai dăm o comandă ca toate amprentele trecutului să iasă, să nu mai influențeze sub nicio formă, niciodată, să-și echilibreze câmpurile, să constituie protecție totală și permanentă pentru ea, împotriva tuturor atacurilor de orice fel și tip, și mergem să curățăm casa, să vedem dacă are portaluri. Are o amprentă a unui portal. O închidem, o sigilăm, uniformizăm, ridicăm frecvența și curăță tot spațiul, toate obiectele. Dar nu îl curăță pe tot, îi curăță aproape jumătate spre 3 sferturi. Soțul tău știe că faci hipnoză? Da, da, Ți-a dat da, a acceptul? zis că și el ar vrea să facă. Ți-a dat acceptul să curățăm? Sau nu ai cerut acceptul să curățăm casa? Nu i l-a dat. Nu i l-a dat, că nu am gândit să-i spun, dar acceptă să-i lucrez și vrea să-i fac totul ca să-i fie bine. E de acord cu mine, niciodată n-a fost împotriva. Ok, ca să nu supere. Nu i-a dat acceptul pentru că eu văd destul de clar că nu. Dar e energia redirecționată astfel încât nu-i percep portal nici pe zona lui. Dacă îți dă acceptul în fizic, energia aceasta în seara asta va pleca și va curăța și partea lui de spațiu. În seara asta. De mâine încolo, e ca și când energia se așează și nu mai curăță decât partea ta. Ok. Mașina, la fel, jumătate îi curăță. Locul de muncă? La locul de muncă îi curăță doar anumite zone pe unde merge și pe unde stă, dar nu rămân stabile. Văd că mai degrabă câmpul ei după spate el face atât de luminos încât curăță o perioadă unde se așează. Știi? Compatibilitatea cu casa, cu locuința ei, vrea să se mute, dacă este benefic să plece și să-și găsească o casă la țară, zice. La curte, pardon. 7-7. Beneficiatatea cu ce? Cu actuala casă sau? Cu actuala casă. Cu actuala casă. Ok, e bine. Dar cu casa la țară ar avea 83. La curte. Tu vrei casă la curte, să te muți aici în oraș? Da, eu aș vrea în oraș, da, doar să fie la casă. Am iarbă în curte. Da, și să fii și aproape de serviciu, sigur. Da. În orașul tău e cam scumpă zona. Da. Bine. Ok. Am epuizat subiectele, ia să vedem. Gata. Robinetul abundenței știi cât este? Cum este? Pardon. Ar fi și fluxul ar fi și mai mare dacă nu ar fi atât de mult, dacă n-ar activa nemulțumirea și salvatorul în exces. Să înțeleg că asta îi recomandă spiritul, da? Să iasă de pe salvatorul în exces și să fie mai mulțumită de ea. Ce-i mai recomandă? E bine așa cum a început. Faptul că își pune întrebări, faptul că se gândește că undeva nu face bine, faptul că cere sfaturi când are nevoie. Spiritul ei spune că a început pasul ăla încet și sigur pentru ea.
Iar lucrul ăsta, faptul că nu se grăbește, o va duce exact acolo unde își dorește, dar trebuie să se vadă, trebuie să înceapă să se simtă, trebuie să excludă grijile alea și tensiunea inutilă. Bine. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare cât a dobândit? 86%. Metabolizare? 9 zile. Bine. Te-ai regăsit în descrierile Amaliei, Carmen? Da, sigur. Da, m-am regăsit. Da, mulțumesc. Ești bine, da, acum? Da, sunt bine, sunt foarte bine, da. Acceptul de publicare și gata. Da, sigur, cum să nu. Mulțumim, vă deconectați Da. de tot și de